rog. Mă, ce rău ești. Bun, salutări dragii mei, bine m-am găsit la un episod. Astăzi suntem cu Lobby 13, cu Ștefan și cu Mașinuță. Salut! Gata. Salut. Gata, salut. Hai, Hristos presupun înviat. că ești cu Darius. Bun, astăzi să facem stand-up, cum am promis în episodul trecut. Și Hai, mă, să lasă nu uitați de episodul, like, că share și sunt subscribe, să facem și noi 30 de abonați dacă se poate. Ia, Ui, mă, mă. dar eu sunt singur, Bun. Bogdan, ce faci? Nu tu să Bogdan, ai uitat să intri. O stați că acum intru și eu. Tot eu ui să intru. Vezi că tu ești cu Darius. Știu. Ești cu mașii. La mine că era. Ai, Ștefane, mă campezi. Mamă, 3 glonțe de dată în căpău. Du-te Păi încolo. normal. Vă rog frumos să nu înjurați, să suntem family friendly. Numai astăzi, da? Hai să jucăm numai AVM. Omorâți-mă unul. Stai, te omor pe hopa, scuze, te omor pe tine. Și acum unul omorâți-mă și jucăm numai cu AVM. Exact. Adică. Stai, tu Adică tu, sniper. așa, că- Omoară-mă, dă pe mine. omoară-mă. Omoară-mă și pe mine. Bog, omoară-mă. Și Așa. pe mine. Hai. Și numai cu AVM jucăm. Oh. Stai că trebuie să mă omor. Stai că vin eu. Bă, Haide. AVM numai? Da, AVM. Hai de viața mea. Vin mascații, Stai că am o... Bă, mașii, AVM am zis. Dar n-am apucat. Stai că te omor, îți iei AVM. Mie place că Bogdan e lângă mine și după aia. Bun, Da, bun. mas n-ar putea de asta. Oho! Oho! Ce o să i-am dat la Ștefan? Nu mi-ai dat. Da, înainte de toate nu uitați să-i dați un subscribe la canalul lui Logi13. Niște follow pe Instagram dacă se poate să-mi faci și mie promovare dacă pot. Da, îi scriu și domnul Ștefan de Fe și canalul lui. Nu știu, să fie ghinion astăzi. L-am omorât de ori nu scos. Bă, du-te încolo. Oh, shit! Ăsta Mamă, nu mi-a scop. Ți-am dat dormeo, mașii, ți-am dat hiper dormeo. Da, bine. Dar tu Easy. dai cu scop, bă, pe nou scop dăm. Păi și eu dau tot pe nu scop. Da, cred că. Pe bune. Dacă și ăsta a fost nou scop, apoi bunica mea e Jennifer Lopez. Să mă băta. A, bă. Bă, pe nou scop. Ai, o da, Da, are Bogdan joacă pe scop. Bogdan joacă pe scop. Hai că dau și acolo. L-am văzut când m-a omorât. Păi da, știu că și pe mine mașii numai pe scop dă. Stai, nu mă omorâți un pic. Ok. Nu-l omor Bun. mașii. Hai, bun. Așa, gata. Gata, puteți să dați, puteți face ce vreți. Iar ce vreau? Nu vrea, cred. A venit în spate, cred. Are și el strategiile lui. Ca lui de parcă prima zi în care m-a dat stand-up. Easy. Bă, dar cu nou scopul. Să-i cunosc scopul trebuie. Păi cu nou scopul dau. Uite pe Naruto. Eu Eu tot ce dau dau. Da, de ți-am nou scop, zis. ești nebun, eu dau fără nou scop. Eu nu Păi da, fac pe nou scop. scop. Eu nu dau scop. Oi, Sebi, tu dacă... Hai pe bune, mă dau și eu pe nou scop. Da, deci până acum am zis Bă, dar mașii numai pe scop dă. Așa și care e problema ta voastră? Păi, dar n-ai voie. Cine Sebi, face? hai și noi scop. Tot nu mă faceți pe scop. Ei, Omor. să moară măta. Bă, Da, o... eu Bogdane. sunt prea bun pe două scopuri. Mamă. Bă, Bă.
Dar ai zis că numai cu sniper, fără la Păi mult. da, am zis no scope. Păi pe da, bune și tu acum. te-ai filmat, mă. Păi da, Nu știu. noi ziceam no scope. Tu ai dat cu scope. Nu, și Ștefan cu scope. Păi dacă tu dai cu scop, eu de ce nu? Eu crezut că ești Ștefan. Exact. Vedeți că dau lămuța în funcțiune. Da, bă, Maș, Bogdă. Apă, cred că Bogdă și-a pus ceva de scope. Că am dat fără scop. Vezi că se vede pe filmare. Vezi că se vede pe filmare, Sebi, eu am dat fără scop în faza aia. Ah, Gata, șeful, gata. Da, păi îți dă cu pistolul. ce ai dat în mine cu pistolul? Bă, eu gata, Am eu dat, m-am pus de am dat. sniper, bă. A venit Sebi prima. Cine mai folosește scop are 10 ani de ghinion. Da, crede cineva în ele. Nu no-scop, Bă, da. nu no-scop, scop. Dar fără scope. Eu fără scop. Da, Că fără mi-e scop. greu, mi-e greu pentru că eu am ținut altundeva. Se pot pe filmare, eu am dat și cu scop și fără no-scop. Adică și cu scop și fără, adică numai cu scop ai dat. Bă, Sebi, oprește că Dacă ăsta a fost no scope, dacă ăsta a fost no... Sebi, oprește că Nu am că nu scop. A fost scop. copyright. Nu ți-e mă niciun copyright, stai chill. Oprește! Dar nu ți-e copyright. Da, Ba mă, da. și Ei. eu. Pentru că, bă, și eu am folosit la videoclipuri. Nu uite că Scrappy pe fiecare live face, pune muzici din astea. Nu ții copyright. Hai să încarc și eu sniperul. Ua, Look at me, look at me, look at me. no-scop. Bă, Ștefan, nu mă scot din astea. Joacă și tu cu normal. Legit. S-a supărat că i-am dat la amă. Ha, mă, Sebi, dacă ai dat de la pot, nu am dat de mine. Bă, dar lasă, bă, M4-ule. Mai dai Ștefan cu lama? Da, avem voie, numai lama și sniper. Avem voie și cu Bine, stai. Omorâți-mă. Da, Dacă bravo. scuze, am crezut. Hai, Ștefan, omoară. Știu că vrei. Așa e. Am dat cu scop la tine. Îți zic sincer, dacă ai să te omor. De ce să te mint? Și cu ce poftă te-am omorât? Nu mi-a arătat ce-aș vrea. Pe tab. Păi da, ți-arată Da. câte kill-uri ai. Ba nu. Ba da, dacă apeși pe liniile alea de jos din stânga, ți-arată. Dacă ți-ai apăsat pe ele. Stai, nu da, să văd. Tu ești ăsta? Stai, că nu mă mai scoate. Din tot telefon. Nu-i corect! Hai pe lame, hai pe lame. Nu, Nu, nu nu, nu, scop. e corect să veniți doi. Eu nu mă născ, da, jur. Uite, de exemplu, stai mașii. De exemplu, dar de ce? Mașii, bă, nu. Bă, mașii, ce ai ieșit? Nu-i corect, frate. Eu singur. Mașii. Bă, mașii. Bă, dar nu cred să fiu eu singur. Hai, Știu, dar o ieșit mașii. Da, să ușor la disconnect. De ce? Mașii mai ești? Eu ți-am dat Bă. telefonul închis. Ce? Și cred că s-a supărat. Noi imediat să gătăm video. N-are de ce. Au trecut 10 minute. Bogdan, o dăm pe lame. N-am tupeu. N-am tupeu? Hai. Hai. Bă, Dar nu-i băieți, corect, trebuie frate, să că vă zic un sunteți secret doi. care... Na.
Bă, trebuie să vă zic un secret care, na, Ai Vezi că va folosit ieși pe timpul video, scop. Sebi. știu, dar nu are legătură cu jocul. Ai folosit scop tot timpul. Ce să folosesc? Ai folosit scop. Nu, Eu asta recunosc, eu am folosit scope. decât odată sau de două ori, dar nu despre asta e vorba. Deci, Ai cam am jocul pe trișat. Nu pot să spui hack. Am cam trișat că mi-am pus butonul de țintă fix pe mijloc, ca și când aș avea scope la sniper. Gen țintă, normală, nu scope. No, băieți, Și mi-am cam pus atât butonul cu pe acest care pun episod. ținta, mi l-am pus în mijlocul ecranului. Sebi. Eu. No, băieți, cam atât a fost episodul. Noi ne revedem în episodul următor, adică mâine. Nu uitați să dați follow pe Instagram, pe TikTok, să intrați în clubul de Brawl Stars, Logic Club pe serverul de Discord de Logi13, follow pe Insta, TikTok, așa am zis, pe YouTube Logi13 și cam atât. Dați-mi și mie un follow pe Instagram, Bogdan, pui acolo în descriere, fain. Da. Primul link. Și la mine să-ți dați subscribe, să fac și eu 30 de abonați, cât mai rapid, dacă se poate. Și, Noi ne revedem în Ștefan episodul aici. următor. Ceau, les!